Alo? Bună, dragul meu, ai ajuns? Nu, draga mea, încă sunt la Ofra, cu băieții la cafea. Da? Atunci când vii spre casă, ia și o pâine de la Ofra, să fie feliată. Mulțumesc, dragul meu. Caută magazinul Ofra din cartierul tău sau intră pe pagina de Facebook Ofra să ne cunoști. Web Computers aduce celor îndrăgostiți de cafeaua cu lapte aparatul de cafea DeLonghi Latissima Plus. Acum la un preț special, 799 de lei și primești bonus 50 de capsule de cafea pentru dimineți pline de savoare. Te așteptăm la Web Computers, strada Ghiba Birta, numărul 15A. Magic FM te invită la Sibiu Jazz Festival, ediția 47-a, 18-21 mai, în Piața Mică. Concerte electrizante de la blues, soul și latin jazz, la world music și jazz contemporan. Toate informațiile pe sibiujazz.ro. Intrarea este liberă. O acțiune cofinanțată de Consiliul Local și Primăria Municipiului Sibiu, Ministerul Culturii și Institutul Cultural Român. Recomandată de Magic FM. Știi ce? M-am săturat să stau în frig. Trebuie să ne cumpărăm centrală nouă. Bine, dragă. Și mai vreau și o bicicletă. Bine, dragă. Și care cumperi? Imediat. Merg la Denistal și cumpăr de acolo centrala Buderu Slogamax Plus GB012 25 kW sau GB062 24 de kW cu 5 ani garanție și poate primim și o bicicletă. Serios? De la Denistal? Păi acolo nu se vând biciclete. Da, dar până pe 14 mai, Denistal organizează săptămânal o tombolă, iar câștigătorul se poate alege cu o bicicletă. Denistal, în Grădiște, strada Petru Rareș numărul 73 și Aradul Nou, calea Timișoarei numărul 50A. Câștigătorul a 4 titluri pentru cel mai bun chitarist de jazz revine în Timișoara în această vară. Nu pierde întâlnirea cu Aldi Meola, World Sinfonia, pe 11 iunie la Filarmonica Banatul. Bilete începând de la 100 lei pe eventim.ro și la casieria Filarmonicii Banatul din Timișoara. Biletele VIP includ o întâlnire cu artistul, foto și CD cu autograf. Aldi Meola, World Sinfonia, pe 11 iunie la Timișoara. www.vestic.ro. Un site tare în Arad. Clubbing, party, sport, informații. www.vestic.ro. Suntem peste tot. Pentru o viață sănătoasă, faceți mișcare cel puțin 30 de minute în fiecare zi. Magic FM Arad 92,7. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic minimum 2 litri de lichide.